Da, deci povestea asta are legătură cu modul în care am ajuns să fac neuroștiințe. Eu am terminat calculatoare, practic inginerie, computer science la Politehnică. Și deja în anii mai avansați aveam tot felul de proiecte de semestru. Și unul dintre seminarii, unde am avut și proiect, era la procesare de imagini. Și practic aveai libertate totală să-ți alegi proiectul pe care vrei să lucrezi. Mulți au ales proiecte destul de standard, unde se aplicau tehnici, cum să zic, mainstream din computer science image processing. Eu am fost curios să văd ce se întâmplă în creier, având părinții medici, și m-am dus la cartea de electrofiziologie a lui Badiou și Exarcu, unde era descrisă funcționarea sistemului nervos, sistemul vizual și așa mai departe. Și am făcut un proiect în care, practic, încercam să fac recunoaștere de litere scrise sau cifre scrise de mână, care e o problemă destul de grea în computer science. Și am construit un model de retină bazat pe oscilații, pe un model al lui Reinhard Eckhorn, inițial din anii 90, și am participat cu proiectul ăsta la proiectul de semestru. Și asistentul era de părere că înțelegem deja totul despre rețele neuronale și nu mai poate fi niciun fel de inovație în domeniul ăsta. Pe vremea respectivă încă nu apucase să penetreze ideea asta de deep learning, încă majoritatea, cum să zic, cercetărilor și cel puțin la nivel didactic din România se făceau pe procesare de imagini clasică, cu metode clasice, și practic nu exista, cum să zic, o deschidere spre rețele neuronale. Și într-adevăr, în anii 70-80, ideea asta de rețele neuronale practic a pierdut mult teren, pentru că nu existau dataset-uri suficient de mari și nu exista putere computațională. Și atunci cumva ele au alunecat în subsidiar, să zic. Și la noi încă exista, asta era prin anii 2000, începutul anilor 2000, încă exista percepția asta că rețelele neuronale sunt cumva fumate și că nu o să poți să faci mare lucru cu ele. Și totuși, sistemul ăsta pe care l-am făcut mergea super rapid și recunoștea super rapid tot felul de litere, A, B, C, scrise de mână. Și asistentul credea că fac ceva jmecherii, că apăs ceva butoane ascunse și că n-are cum sistemul ăsta să recunoască așa ceva, că e o problemă foarte grea de image processing. Și norocul meu a fost că a venit profesorul în sală, care a recunoscut valoarea proiectului și am luat 10. Dar atât am fost de frustrat că exista percepția asta că rețelele astea sau sistemele astea nu sunt valoroase, încât m-am dus acasă și am scris un articol științific unde eram singur autor, nici măcar nu eram afiliat unui centru, și am trecut acolo Personal Research Center. Și chiar exista un server de mail personal.ro în Cluj, făcut de Astral, și se potrivea și serverul de mail și denumirea centrului. Și articolul practic ce descrie? Descrie un model de neuron cuplat prin puls, care oscilează și descarcă ritmic, în așa fel încât dacă le prezinți o imagine și fiecare neuron vede o bucățică din imagine, ei ajung să se sincronizeze și practic să creeze un semnal global de descărcare care caracterizează invariant obiectul pe care îl prezinți. Și ăsta a ajuns să fie unul dintre cele mai citate articole din domeniul Pulse Coupled Neural Networks, cum se mai numește, sau PCNN. Are, cred că, peste 100 de citări astăzi și a fost primul meu articol științific născut mai degrabă din frustrare decât din curiozitate, să spun așa. În clădirea din spatele meu se află sediul Transylvanian Institute for Neuroscience, un institut privat de cercetare în neuroștiințe, probabil cel mai interesant proiect de neuroștiințe din România. Se reunesc aici cercetători provenind din medii diferite, ingineri, informaticieni, biologi, psihologi, toți interesați de studiul creierului, care publică cercetare relevantă în neuroștiințe de vârf ale domeniului. TIINS a fost fondat în 2017 la sfârșit. Motivul pentru care am fondat TIINS era că aveam nevoie de un vehicul administrativ ca să putem să facem research, dar focusat cumva pe neuroștiințe. Ne-am început mai demult ca și structură organizatorică, în modul ăsta organizație non-profit axată pe cercetare. Cu era Coneural prin 2000 și ceva, pe urmă în 2011, dacă nu mă înșel, a fost Institutul Român de Știință și Tehnologie, RISTU. Și astea erau vehicule de
vehicul administrativ pentru derulat granturi, pentru activitate de research în România. Și în 2017 am ajuns la concluzia că ar fi mai bine să avem o chestie care este axată pe neuroștiință, dedicată pe neuroștiință. Eu l-am întâlnit pe Raul legat de un proiect european. M-a întrebat dacă vreau să fiu inclusă în proiectul Sibila pe care îl conducea Wolfgang Zimmer din Germania și era legat cumva și de rețele funcționale și structurale din creier și atunci am început să colaborăm și după aceea, în 2017, când au vrut să înceapă această organizație nouă TINS, atunci împreună noi trei, cu Raul și noi doi, am fost fondatorii TINS. Să fondezi un institut de cercetare e greu. Să o faci în neuroștiință e încă și mai greu. Să faci asta complet independent, fără vreo afiliere universitară sau guvernamentală, pare utopic. Iar să faci toate astea în România ține probabil deja de science fiction. La TINS, însă, toate astea au fost posibile după mai mulți ani de colaborare în grupuri de cercetare independente, care astăzi alcătuiesc unul dintre cele mai importante proiecte de neuroștiință din România. În principiu, suntem finanțați aproape exclusiv din granturi de cercetare. Ca și surse de finanțare, am mai încercat, de exemplu, să obținem cei 2% impozitul pe profit, știți că se pot redirecționa acum 3,5%. Am încercat să facem și chestia asta, sunt care mai donează, dar pe cercetare foarte puțini bani sunt donați din mecanisme de genul ăsta și practic sursa principală de venituri îs granturile de cercetare. Mai este o sursă, zic așa, importantă de venituri care finanțează școala de vară. Și aici sunt diversi finanțatori, cum ar fi Botnar, cum ar fi Simon Foundation și mai mulți, dar ei finanțează strict școala de vară, cumva, programul ăsta de școala de vară. Există un loc în România unde studenții de la Harvard sau alte universități de renume se înghesuie să vină pentru a face experimente cu instrumente construite chiar de ei. Nu este vorba de un centru de cercetare sau de sălile unei universități, ci de o pensiune transformată pentru 2 săptămâni într-un adevărat laborator de cercetare. Este ceea ce se numește Școala Transilvană de Neuroștiințe Experimentale și este unica de acest gen din țară. Satul Săcălaia, județul Cluj. Școala de neuroștiințe are loc într-o pensiune situată în zona lacului Știuci, rezervație naturală datorită stufărișului din împrejurimi, acolo unde trăiesc păsări și animale de excepție, unele necatalogate încă. Pentru 2 săptămâni însă, pensiunea se transformă într-un adevărat laborator de cercetare, plin de microscoape sau lentile. Practic, școala de vară a plecat de la bun început cu ideea de școală de vară experimentală, în care studenții vin și învață să construiască de la zero laboratoare de cercetare. Asta se mai numesc în engleză hands-on summer schools, în sensul că studenții nu își dezvoltă doar cunoștințele teoretice, ci învață efectiv, practic, cum să construiască un laborator. Și, practic, noi ne-am inspirat din... cel mai mult după modelul școlii de vară de la Cold Spring Harbor, care era cea mai cunoscută în lume la momentul respectiv, dar în Europa nu avea niciun echivalent. Existau câteva școli de vară mai puțin ambițioase, era una în UK, dar nu la nivelul la care se organiza la Cold Spring Harbor. Și, practic, ne-am gândit că ar trebui să existe un asemenea model și în Europa. Și, din fericire, mulți dintre organizatorii inițiali și teaching assistants și lecturers au participat în școlile de vară de la Cold Spring Harbor și au adus experiența respectivă chiar din prima ediție a școlii de vară. Sigur că noi am extins-o, am calibrat-o, am făcut-o mai ambițioasă, acoperă o grămadă de aspecte care la Cold Spring Harbor, de exemplu, sau la celelalte școli de vară sunt acoperite de școli diferite, complementare. Cumva școala noastră încearcă să unifice toate nivelurile, începând de la electrofiziologie, optical imaging, behavior, data analysis, legătura cu AI și așa mai departe. Și filozofia școlii a rămas neschimbată. A spune doar că implementarea s-a îmbunătățit în timp. Și, practic, am pornit cu 15 zile, dacă nu mă înșel, în prima ediție a școlii de vară, după care, treptat,
Pentru că și cu adevărat e o chestie care reflectă nu doar viziunea unui singur om, ci reflectă viziunea tuturor celor care organizează. E o acțiune voluntară. Și atunci, în fiecare an, aducem componente noi care ne ajută și pe noi să ne dezvoltăm direcțiile de cercetare, să explorăm chestiile care, mă rog, care ne stimulează curiozitatea. Și din cauza asta, școala a evoluat și ca structură și ca durată, pornind de la 15 zile până la 21 de zile, chiar 22 de zile în 2023. Școala de vară a început în 2012. Prima ediție a fost, mă rog, ideea școlii de vară a pornit dintr-o întâlnire pe care a avut-o Raul cu Florin Albeanu. S-a cunoscut la București prin 2010, așa e? 2010. Și practic în 2010 a venit ideea asta să facem școala de vară. Am încercat să facem în 2011 și ne-am împiedicat de tot felul de piedici birocratice legate de importul echipamentelor, de o grămadă de alte probleme, de logistică, de unde ținem școala de vară și așa mai departe. Și până la urmă am ajuns să reușim să facem totuși în 2012. Atunci am aflat cât de greu e să aduci șuruburi în România. Complicațiile legale ale importului de șuruburi speciale pentru o școală de neuroștiință sunt doar una dintre problemele birocratice originale cu care ajungi să te confrunți în România și care sunt greu de explicat colegilor din străinătate cu care ajungi să te întâlnești pe la conferințe. De mulți ani, România e țara din Uniunea Europeană care alocă cel mai mic procent din produsul său intern brut pentru finanțarea cercetării. Cu legislație învechită, cu instituții de stat greoaie și uneori corupte și cu finanțare extrem de limitată, cercetarea științifică făcută în România e un demers foarte complicat de gestionat, mai ales atunci când încerci să importi ideea unei școli de vară de la Cold Spring Harbor Laboratory, ai cărui cercetători au câștigat de-a lungul deceniilor numai puțin de 5 premii Nobel. Deși TINS nu e un institut mare, are totuși de plătit chirie, de plătit salarii ale angajaților și, în absența unei instituții de stat care să-i acopere cheltuielile, se bazează exclusiv pe granturi de cercetare, finanțarea fiind pentru cercetătorii de la TINS un efort continuu de la un proiect la următorul. Sunt multe tipuri de granturi, deci avem și granturi naționale, granturi europene, Horizon, Raul Mureșan, cred că a câștigat și granturi din America, deci da. NSF da, sau NIH sau amândouă chiar, nu mai știu. Cred că amândouă are da. Sau a avut. Da, sunt sigur am avut granturi americane. Deci sunt mai multe tipuri. Problema cu granturi este că niciodată nu știm exact. Deci, mai ales în România, nu se știe cu exactitate când vin următoarele granturi și totdeauna sunt delay-uri lungi. Deci, trebuie să așteptăm mult până se decide. Nu e destul de consistent, după părerea mea, sistemul, dar nu, cumva ne descurcăm până acum. Nu doar că TINS se descurcă, însă are și un număr de cercetători care lucrează cu ei în afara celor trei cofondatori. Deși fondat oficial abia în 2017, bibliografia institutului începe încă din anii 2000, cu cercetarea publicată de Raul Mureșan în anii săi de după doctorat, de la rețele neurale artificiale de recunoaștere vizuală la diverse tipuri de simulări ale unor circuite neurale. După care vin colaborările cu Vlad Moca, din epoca studiilor sale postdoctorale la Institutul Max Planck de Neuroștiință, care, de fapt, au și pus bazele grupului de cercetare. Iar începând de pe la mijlocul anilor 2000, apar alte subgrupuri de cercetare, unul de neuroștiință computațională, iar după 2010 apare un grup de știință a rețelelor, condus chiar de Maria Ercei Ravaș. Iar astăzi, institutul are mulți alți cercetători afiliați, care câștigă granturi și care conduc proiecte de cercetare din diverse arii din neuroștiință. Iar în consiliul său științific, Wolf Zinger sau Florian Engert, precum și alți neurocercetători importanți, sunt printre cei care dezvoltă cooperările internaționale ale TINS. Salut! Da, povestea cum am ajuns la TINS. În 2022,
6 dintre cercetătorii Institutului, în colaborare cu cercetători afiliați grupului farmaceutic german Merck, prin divizia sa de cercetare în inteligență artificială, au publicat în Cerebral Cortex, jurnalul Oxford University Press, un review important care trece în revistă literatura care explorează măsura în care fractalitatea este un fenomen care caracterizează arhitectura structurală și funcțională a creierului deopotrivă uman și animal. Un review lung și complex, al cărui prim autor, doctorand la Politehnica din Cluj, este din 2021 și cercetător afiliat al Institutului. Drumul meu de a ajunge la TINS inițial a pornit de când eram încă la programul de master la UTCN, chiar la telecomunicații. Mai atipic, deși eram la telecomunicații, eram foarte mult preocupat de partea de inteligență artificială, cu precădere pe aplicabilitatea în aplicații de telecomunicații. Dar pe lângă ce făceam la programul de master, lucram full-time în paralel și la Porsche Engineering și acolo iarăși eram în departamentul de research și development, tot degustând ce înseamnă AI în industrie, cumva la final a rămas cu un gust ușor amar și mi-am pus problema, ok, vreau să schimb ceva, dar majoritatea care schimbă ceva în industrie, majoritatea schimbă la nivel foarte tehnic, dar am văzut... Ocupându-mă cu asta, am văzut ce înseamnă să schimbi la nivel tehnic și cumva am vrut să merg mai în amănunt spre partea de fundamentare teoretică. Și pe parcurs, având discuții cu diferiți profesori, am tot avut diferite idei de ce implicații ar putea să aibă noțiunile de fractalitate în AI și prin intermediul unui profesor care mă înțeleg foarte bine, am ajuns să am discuții cu Raul și cu Vlad și cu cei din cadrul Institutului, m-au invitat inițial la o astfel de discuție cu ei și cumva am ajuns pe un drum comun legat de ideile prezentate și am fost ulterior invitat să fac parte din echipa TINS. Review-ul cumva s-a născut un pic înainte să am eu neapărat atât de mult de a face cu Institutul. A pornit dintr-o colaborare cu cei de la Merck, în urma unui grant câștigat de către TINS. Și, evident, cei de la Merck, împreună cu Raul și cu restul echipei, au stabilit criteriile și ce ar trebui să presupună proiectul în sine. Se lega și de ideile pe care le-am discutat în prima discuție între mine și echipa de la TINS. Da, și ulterior, după ce am venit și eu să fiu activ în cadrul Institutului, am început să degust, de fapt, principiile pe care le presupune proiectul. Review-ul, în mare parte, urmărește posibile implicații și ceea ce se cunoaște, de fapt, despre tot ceea ce are legătură cu noțiunea fractală, cu sistemele complexe, cu sistemele dinamice și cu ideea de neliniaritate în ceea ce înseamnă structura și funcționarea creierului. La ce să lucrez next? Deocamdată sunt băgat foarte, foarte în detaliu în proiectul acesta. Încă nu am stabilit ce va fi în planul următor, dar deocamdată proiectul se arată destul de bogat în ceea ce poate fi descoperit în legătură cu întregile noțiuni. Realitatea e că de la neuroștiința computațională de vârf la un doctorat într-o politehnică din România, drumul nu e tocmai scurt și nici tocmai direct, dat fiind că inteligența artificială în politehnicile din România are prea puțin de a face cu interdisciplinaritatea complicată și costisitoare a neuroștiinței internaționale. Într-adevăr, dat fiind că e un articol de 32 de pagini, dintre care 11 sunt ocupate doar de bibliografia uriașă citată în cei peste 2 ani de muncă din care s-a născut review-ul, m-am gândit că era nevoie de o discuție separată, pe larg, pe care am cuprins-o într-un podcast dedicat integral review-ului The Fractal Brain, în care am vorbit pe larg cu George, cu Raul Mureșan, cu Vlad Moca și cu Maria Ercei Ravaș despre lunga și diversa serie de literatură explorate în articol, cuprinzând date de neuroimagistică structurală și funcțională, date de electrofiziologie și modelări computaționale, date de microscopie optică și microscopie electronică, zeci și zeci de studii care sugerează că fractalitatea ar putea fi unul dintre principiile arhitecturale de bază ale creierului. Deopotrivă când vorbim despre structura sa, dar
poate mai important atunci când vorbim de funcționalitatea sa. În tot cazul, de la Ion Todorescu Exarcu și Gheorghe Badiu, legendarii fiziologi ai medicinii românești din anii 70-80, care l-au atras la început pe Raul Mureșan către neurofisiologie, până la neuroștiința computațională în care lucrează astăzi TINS, e un drum probabil la fel de lung precum cel de la Politehnica Românească până la neuroștiința contemporană. Un drum care, poate contraintuitiv, nu trece deloc prin medicină, ci începe cu o idee a unui viitor institut de cercetare, neconstrâns de corupția și problemele sistemelor universitare românești din anii 2000, institut care s-a numit Coneural și unde Raul Mureșan avea să ajungă mai mult sau mai puțin întâmplător. Însă, până la Coneural, mai important avea să fie o întâlnire, cea dintre Raul Mureșan și Vlad Moca. Oh, ne-am cunoscut de mult, am fost colegi de liceu, la liceu de informatică Tiberiu Popoviciu din Cluj. Și cumva aveam preocupări similare atunci, încă din liceu. De prin anii, începutul anilor 2000, am început să intru în domeniul ăsta al inițial a neuroștiințelor computaționale. Mai târziu am aflat că așa se numește domeniul ăsta, în care nu încerci să construiești doar rețele neuronale clasice cu NLP-uri și cu toată teoria lui Rosenblatt și așa mai departe, cu backpropagation, ci încerci să modelezi sistemul nervos mult mai aproape de realitate. Să ai neuroni cu spike-uri, cu impulsuri nervoase, să ai arhitecturi neuronale care mimează structura creierului. Și chiar atunci aveam discuții cu Vlad pe tema asta, pentru că el își făcea o lucrare unde folosea rețele neuronale și practic avea nevoie de niște sfaturi. Și așa am ajuns să ne cunoaștem mai îndeaproape și să colaborăm. Iar cu Neuralul cum s-a născut? Practic el a fost fondat de Răzvan Florian, de Mircea Miclea și de Dumitru Dumitrescu de la UBB, ca un centru independent de cercetare care cumva să încerce să implementeze bunele practici internaționale, dar la o scară la care să fie totul manageable și, cum să spun, să nu fie contaminat de rețelele din sistemul public. Și eu căutam, pe la începutul anilor 2000, mai ales după ce am publicat articolul ăsta, căutam pe cineva care face chestii similare în România. Și am dat un search, nu mai știu pe ce engine, pe vremea aia nu era Google, din câte știu, era AltaVista sau... Și am găsit Coneuralul, care era, mă rog, localizat acasă la Răzvan, care era câteva străzi mai încolo de unde stăteam eu. Și atunci am început să, practic, am luat legătura cu el, m-am afiliat institutului, care era numai o idee, în 2002, și am început să facem întâlniri în baruri, la o bere. Mai era o doamnă care tocmai se întorsese din Elveția, care lucra cu Odd Biard pe Developmental Neuroscience, Ioana Marian o cheamă. Și toți trei ne întâlneam și puneam țara la cale și visam să existe un institut privat în România care să fie condus după modele occidentale. Și după modele occidentale a și fost condus. Însă, la începutul anilor 2000, atunci când Coneuralul abia apăruse, modelele occidentale erau încă foarte complicate de implementat în România. Așa că, în cele din urmă, institutul care a reușit să funcționeze într-adevăr cu succes după modelele occidentale vizate de Răzvan Florian, Ioana Marian și Raul Mureșan, avea să fie TINS. În afară de George Grosu, institutul are mai mulți alți cercetători care își conduc propriile proiecte de cercetare. Tot din epoca Institutului Român de Știință și Tehnologie, din anii 2010, Adriana Noghi Dăbăcan, după o licență în electronică la Politehnica din Cluj, urmată de mai multe stagii de master în bioinginerie la Dublin, Aachen și Zürich, și, în fine, un doctorat în bioinginerie înapoi la Politehnica din Cluj, e astăzi unul dintre cercetătorii care lucrează la TINS, una dintre cercetătoarele care lucrează cu șoareci în laboratorul de studii animale al Institutului de la Cluj. Păi, da, TINS e o poveste lungă. Eu eram în străinătate la un master de bioinginerie și de acolo am început să am o pasiune pentru domeniul ăsta neuroștiințe. Eu am făcut electronică inițial și atunci am început să caut proiecte care seamănă cu ceea ce rezonează cu mine și cu aplicația asta a neuroștiințelor pentru inginerie. Practic, ingineria o găsesc ca o metodă și căutam un câmp unde să o aplic. Și la master am ales deja direcția asta, dar mi-a intrat un e-mail în căsuță de mesaje despre o școală de vară care era fix cea TENS organizată de institutul nostru și acolo zicea câteva metode, era o listă de câteva metode pe care le făceau ei și era prima ediție.
Am discutat cu Raul atunci, știind că se întâmplă în Cluj, eu eram în Irlanda, deci erau șanse, care erau șansele să apară oportunitatea asta fix de la mine de acasă. Și am discutat cu el și l-am întrebat, crezi că aș putea să aplic, am vreo șansă, eram la master, era dedicată pentru doctoranți și m-a sfătuit să nu încerc anul ăsta, ci să încerc anul viitor, atât pentru mine, pentru că era prima ediție și ei nu erau siguri că o să le iasă perfect, și pentru ei, pentru că anul următor aș fi avut un pic mai multă experiență. Și atunci anul următor am aplicat, adică mi-am petrecut anul ăsta cumva căutând să mă apropiu de domeniul pe care îl făcea ei la școala de vară, pentru că deja îmi imaginam cum o să pot să vin în laboratorul ăsta fantastic din Cluj, măcar pentru următoarea etapă a cercetării mele. Și așadar am ales un proiect la master care era cu microscopie cu doi fotoni, care e o chestie foarte specifică pentru systems neuroscience, domeniul ăsta în care activăm acum. Și mi-am construit un proiect care se arate foarte bine în aplicația pentru școala de vară. Școala de vară are undeva la, nu știu cât să zic, 130 de aplicanți și cam 13 trec. Deci e o rată destul de mică de succes și atunci am vrut să știu sigur că mă descurc și o să intru ca unul dintre participanți. Și drept urmare am scris aplicația anul următor, având cumva un pic de experiență și știam ce înseamnă microscopie cu doi fotoni. Și am intrat, am venit la școala de vară și mi-a plăcut super tare ce făceau ei și ce se preda la școala de vară și am povestit mult cu Raul și m-a vrăjit în stilul lui caracteristic. Mi-a prezentat proiectele din laborator, mi-a spus că are unele de suflet, unele mai tehnice, unele mai ușor de finanțat și cam care aș vrea să mi-l aleg și din prima am zis cel de suflet mi se pare cel mai ușor de urmat, deși nu era neapărat cel care va scoate cel mai multe articole sau va fi cel mai productiv științific sau așa. Am avut multe proiecte satelit de care a fost nevoie să ne ocupăm și ne-am ocupat și au fost foarte interesante până la urmă, dar poate că nu le-aș fi ales dacă nu ar fi fost în contextul în care am fost. Dar proiectul de care ne ocupăm acum este unul destul de generic și, sau proiectul acela de care vorbesc e unul destul de generic și era cumva să explice cum se face procesarea vizuală din perspectiva oscilațiilor gamma. Deci, practic, știm cât de interesante sunt ele și asociate cu tot felul de procese foarte specifice de procesare și de directare a atenției asupra procesării, deci practic să selectezi care dintre itemurile din câmpul tău vizual este cel pe care îl urmărești. Și asta a fost și proiectul nostru, practic, să vedem cum putem să schimbăm caracteristicile gamma simulând atenția. Și atunci proiectul meu a început prin manipulare farmacologică, noi adăugăm acetilcolină pe suprafața cortexului și astfel încercam să vedem ce se schimbă în dinamica corticală și specific în dinamica asta din oscilațiile gamma. Acum, fiind o întrebare destul de deschisă, nu pot să zic că am tras o concluzie sau o publicație foarte impunătoare din cercetările astea pe care le-am făcut, dar au fost destul de multe rezultate care au ajuns să fie publicate. Una dintre ele este faptul că acetilcolina este asociată cu concentrarea atenției. Erau anumite modificări, atât de frecvență, cât și de stabilitatea frecvenței atunci când aplicai acetilcolina. Și mai mult decât atâta, sunt unele efecte pe care le avea asupra activității spike-urilor. Deci cumva ne uitam și la felul în care se sincronizează diferitele populații de neuroni ca să ducă la oscilația respectivă și la rata lor și felul în care reușesc ele să se activeze mai tare sau mai încet și dacă activarea asta mai puternică duce sau nu la o activare în banda gamma mai puternică. Deci dacă e vorba de strict putere mai mare în răspuns sau de o sincronizare mai bună care duce la enhancementul ăsta de atenție asociat cu acetilcolina. Aici nu-s chestii fundamental bătute în cuie, sunt destul de fine și statistice și așa, și atunci avem nevoie de mai multe date și de mai multe experimente și în continuare suntem aici făcând aceleași experimente pe care le făceam acum, ce să zic, 10 ani de când am început să lucrez la institut. No, practic asta e proiectul meu de suflet. Restul sunt mai mult inginerești sau mai mult pe metode. Și din nou, proiectul meu de suflet a continuat să fie școala de vară, pentru că după ce am terminat să fiu participant, acolo am rămas ca organizator și m-am ocupat foarte mult atât de relația cu profesorii și cu studenții care au urmat să vină, cât și de partea de echipament și de partea de administrativ. Și asta ne ia foarte mult timp, dar suntem foarte pasionați și cumva Într-adevăr, după mai bine de un deceniu al școlii de vară de la TINS, se poate spune că s-a transformat practic într-o instituție a neuroștiinței românești.
instituție care a produs și cercetători care astăzi lucrează în alte instituții, dar cel mai important, cercetători care s-au afiliat mai târziu la TINS. Școala de vară dovedindu-se o excelentă metodă de selecție a cercetătorilor pentru institut. Așa cum spune și Adriana, ariile de cercetare în care lucrează cei de la TINS sunt diverse și depind parțial și de trendurile care dictează finanțările internaționale. Dacă în anii 2000 Raul Mureșan începuse cu rețele neurale artificiale și astăzi lucrează la fractalitate sau studii animale de atenție vizuală, anii de început ai lui Vlad Moca aveau să țină tot de rețele neurale artificiale, iar Maria Erce Ravaș avea să se ocupe de modelarea rețelelor transcorticale. Însă cel mai important e că pentru amândoi, ca și pentru Raul Mureșan de altfel, interesul pentru neuroștiință a venit din stagii petrecute în străinătate. Într-o epocă în care ideea de cercetare neuroștiință în România era în mare parte inaccesibilă. Da, a fost destul de greu acum, sincer. Deci noi am pornit în 2007, efectiv. Practic, la momentul respectiv, eram student în Germania, Raul își terminase și el doctoratul, eu încă eram student la doctorat. Și când am plecat din România, ideea a fost să ne întoarcem în țară și o parte dintre cei care au plecat ne-am întors, mă rog, cu pregătire, cu ani de lucru la doctorat, ne-am întors înapoi în țară. Și în 2007, atunci au fost ceva programe care finanțau reîntoarcerea cercetătorilor români aflați în străinătate și, practic, primeai niște fonduri ca să-ți dezvolți un laborator, puteai să cumperi mobilier, puteai să cumperi echipamente și erau și bani pentru partea de research, să poți să plătești salarii, să duci, să derulezi proiecte. Și asta a fost în 2007, după care lucrurile au mers destul de bine până prin 2013, cred că a fost de fapt anul critic. În 2013 am rămas de fapt fără bani aproape deloc și atunci în perioada respectivă a fost o perioadă, a fost câteva luni în care am intrat în șomaj. În ideea în care noi lucram, nu primeam salarii, oficial eram în șomaj, dar continuam activitatea. Atunci a fost perioada cea mai grea. După care, cumva, încet, încet, în fiecare an am reușit totuși să avem granturi de cercetare și să avem fonduri. Unii mai buni, alții mai rei, dar perioada critică a fost atunci, 2013-2014. Deja în 2015 am început să avem granturi internaționale. Și cumva a fost mai ușor, adică granturile internaționale de obicei sunt puțin mai mari, durează o perioadă mai lungă de timp și au o dinamică un pic mai stabilă. Eu sunt fizician și de fapt am fost postdoc 3 ani în Statele Unite și am lucrat în științe rețele, legat de rețele, deci la un institut de complex networks. Și acolo ne-a contactat un grup din Lyon care lucrau cu maimuțe, deci din neuroștiințe, și aveau ceva date despre rețele structurale ale maimuței și nu prea știau cum să le analizeze sau ce rezultate interesante se pot găsi în date. Și ne-au contactat să colaborăm cumva și practic atunci am început să intru și eu deci să mă ocup de neuroștiință și de rețelele din creier. Și de atunci, încet, încet, mi-a plăcut foarte mult. M-am ocupat și de alte teme, deci complet diferite, dar m-am ocupat acum și de rețele funcționale. Tot colaborăm și acum cu grupul din Lyon, deci și această parte continuă. Mai târziu l-am cunoscut pe Raul și Vlad și apoi aici am colaborat și cu mulți alți cercetători europeni din neuroștiințe și lucrez pe multe proiecte. Eu am început ca și inginer electronist, în electronică aplicată și eram interesat de partea asta de rețele neuronale artificiale și ce puteau să facă ele la vremea respectivă. Și am avut un proiect, mi-aduc aminte, la diplomă de recunoaștere vocală făcut cu rețele neuronale. Asta era în anii 2003.
Și a rămas așa cu afinitate spre partea asta și cu o curiozitate. Prima mea, am pornit teza de doctorat la Facultatea Tehnică, la Universitatea Tehnică din Cluj-Napoca. Și la un moment dat discutam cu Raul, pe Raul știam din liceu și știam că face lucruri similare. Și la un moment dat, discutând cu el, mi-a zis că este o posibilitate, o bursă în străinătate pe partea asta de neuro. Dacă aș fi interesat să mă duc la Frankfurt, Max Planck, să studiez neuroștiință. Am stat puțin și m-am gândit, am lăsat totul balt aici, am plecat în Frankfurt și de atunci sunt interesat de ce face creierul, de fapt. Cum procesează creierul informație și am înțeles mai bine, de fapt, ce se întâmplă în spatele rețelelor neuronale și cât de departe suntem noi acum de modul în care cu adevărat creierul procesează informația. Am rămas cumva fascinat de procesarea de informații, având un background de electronică și de information processing, cum se zice, am rămas cumva fascinat de capacitatea asta, de măsurile informaționale din creier, cât de bogată e dinamica neuronală, da? Ce se întâmplă cu informația, cum se transmite informația, cum se procesează, ce rol au oscilațiile neuronale, pentru că sunt niște fenomene care sunt direct observabile destul de ușor cu EEG, cu electrofiziologie și sunt foarte strâns legate de modul în care creierul procesează informația, de procesele cognitive și ce se întâmplă în creier la un moment dat. Și atunci, practic, asta e expertiza mea. Signal processing, procesare de semnale și teoria informației, teoria sistemelor complexe. Eu aici la TINS mă ocup de rețelele din creier. Rețele structurale și funcționale. Rețele structurale le numim pe cele anatomice, care descriu cum sunt legate diferite arii funcționale din creier, de exemplu arii corticale. Iar rețelele funcționale cumva descriu corelația dintre activitățile din diferitele zone din creier. Deci sunt două direcții diferite, dar amândouă necesită cumva aceste analize din teoria rețelelor pe care l-am studiat și în America și o predau într-un curs și la UBB, la Facultatea de Fizică. Sunt două articole care, după părerea mea, sunt foarte importante. Unul e legat de dinamica circuitelor neuronale, de cum apar oscilațiile gamma și rolul pe care îl joacă anumite proprietăți ale membranei neuronilor, și anume rezonanța, și modul în care proprietăți, așa, la nivel de, la o scară, să zicem așa, spațială mai mică, cum ar fi canale ionice, membrana celulară, cum se translatează sau cum se traduc în dinamica circuitelor la scară mai mare. Vorba de zeci, sute de neuroni care comunică între ei. Și acolo am înțeles cum interacționează, de exemplu, populația de neuroni excitatori, neuroni inhibitori și cum interacțiunea asta îi modulată de proprietățile membranei celulare. Și cum apar, de fapt, oscilațiile astea și ce proprietăți au ele și cum influențează dinamica la nivel de circuit. Partea care îmi place mie la articolul respectiv e că înțelege destul de bine mecanismul și vine cu niște predicții care pot fi testate in vivo. Și una dintre, să zicem, direcțiile care urmează acestui articol e că în momentul de față încercăm experimental să demonstrăm, să găsim predicția pe care o aduce articolul. Asta e una. Și un al doilea articol care mi se pare mie că e foarte important este un articol, de fapt, de metodă. Articolul respectiv vine cu abordare nouă asupra analizelor spectrale. Analizele spectrale au o limitare, că nu poți să le identifici foarte bine simultan și în timp și în frecvență componentele unui semnal. Analiza asta timp-frecvență e foarte importantă în electrofiziologie, în EEG. În special, și atunci ne-a venit cu o metodă nouă de super rezoluție, se numește SuperLED, și asta cumva încearcă să rezolve problema asta făcând mai multe determinări și combinând într-un fel informativ mai multe determinări. Partea bună e că, într-adevăr, ne ajută să vedem lucruri care altfel sunt cam invizibile. Sunt acolo, adică odată ce le vezi poți să le investighezi și într-adevăr le găsești, că sunt acolo, deci sunt prezente, însă cu alte metode
pur și simplu nu le vezi. Decât dacă știi cum să calibrezi metoda respectivă. Și atunci, practic, articolul ăsta îmi place foarte mult. De ce? Pentru că îți permite să vezi lucruri care altfel nu le-ai fi văzut, să descoperi, de fapt, lucruri care sunt acolo, dar cumva sunt mascate de alte chestii. După mine, astea sunt cele mai importante articole de aici, de la TINS. La mine, cred că în timpul carierei mele legat de neuroștiințe, articolul cel mai important a fost cel din 2013 în Neuron, în care am descris regula aceea pe care o numim în engleză Exponential Distance Rule, care descrie că numărul axoanelor scade exponențial cu distanța în substanța albă. Deci axoanele care conectează diferite arii corticale, la aceea mă gândesc. Și acolo am descris și un model care poate prezice multe caracteristici ale rețelei anatomice ale creierului. Și după aceea, după articolul acela din Neuron, am fost invitați și să scriem un review în Science, dar de fapt tema era similară. Și după aceea, mai târziu, aici la TINS, când am fost implicată în proiectul acela Sibila, un proiect Horizon, am avut un articol în un neurofarmacologie, dacă spun bine, da, care era legat de efectul alcoolului pe rețelele din creier. Și acolo am comparat, de fapt, cum alcoolul are efecte diferite, ce fel de efecte poate avea și așa mai departe. Era foarte interesant. Și acum sperăm să fim foarte aproape să publicăm un alt articol foarte interesant care relatează și arată metode noi pentru studierea rețelelor funcționale obținute din deci din MRI, fMRI, din experimente fMRI. De fapt, multă lume spune că sunt multe probleme cu experimentele fMRI, că nu sunt destul de consistente, e greu de studiat și așa mai departe, dar cred că am găsit cumva o metodă cu care putem să studiem aceste rețele funcționale într-un mod mult mai consistent. Problema majoră este că rețelele funcționale sunt dinamice, deci se schimbă fiecare secundă, nu sunt ceva staționar ca rețelele anatomice și de aceea trebuie studiate diferit și de aceasta ne ocupăm acum și am scris un articol care acum sper că e aproape să fie acceptat cum ne chinuim, dar cred că suntem aproape. Maria Ercei Ravaș are dreptate. Unul dintre punctele vulnerabile ale neuroștiinței din ultimii 10 ani a fost într-adevăr neuroimagistica funcțională, mai ales cea obținută prin rezonanță magnetică nucleară funcțională. Deși a prins adesea prima pagina a jurnalelor științifice, dar și a presei generaliste, cu creiere colorate care sugerau că putem citi mințile participanților în timp real, că putem explora funcționarea psihologică în timp real și care promitea o revoluție pentru psihiatrie, în ultimul deceniu aveam să aflăm că surprinzător de multe rezultate care aruncaseră popularitatea neuroștiinței în aer erau nereplicabile, lucru care se întâmplă din mai multe motive. Parțial pentru că, așa cum spune și Maria Ercei Ravaș, neurofiziologia, mai ales cea umană, are un dinamism foarte complicat care e mereu în schimbare. Dar și, de ce să nu recunoaștem, din cauza unei comodități în analiza de date care a produs rezultate spectaculoase, dar forțate statistic, care de fapt nu reflectau realitatea, însă contribuiau la aducerea unor granturi și a unei popularități în mass media.
În primăvara lui 2021, TINS a semnat, prin Raul Mureșan, un parteneriat strategic de cercetare cu Universitatea Babeș-Bolyai, prin care cele două instituții își pun reciproc la dispoziție cercetătorii și resursele de infrastructură. Rectorul Universității Babeș-Bolyai, Daniel David, declara atunci că TINS era deja un institut care pusese Transilvania și România pe harta neuroștiinței europene și că, printr-o colaborare, se puteau pune bazele educației neuroștiințe a unor viitori cercetători, în timp ce cercetătorii de la TINS puteau avea acces la infrastructura de neuroștiințe pornită de Daniel David la UBB încă din 2011, odată cu înființarea platformei de neuroștiință clinică de la Institutul de Sănătate Mentală, platformă care include atât infrastructură de electroencefalografie, cât și infrastructură de rezonanță magnetică nucleară funcțională. Mai important, odată cu preluarea primului mandat de rector, Daniel David pornise foarte ambițiosul proiect BrainQ Inspire, cea mai mare investiție în neuroștiință din istoria României. Un proiect de peste 18 milioane de euro, care include construcția unei clădiri dedicate platformei de neuroștiință cognitivă și clinică și care e probabil ocazia perfectă de colaborare cu cercetătorii Transylvanian Institute of Neuroscience. Este un șantier cu multă gălăgie, dar sper ca la începutul anului următor, probabil mai precis cândva prin luna martie-aprilie, aici să fie funcțional Institutul BrainQ, adică va fi un institut de imagistică biomedicală al Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca. Noi credem că va fi probabil cel mai important institut și cea mai importantă infrastructură de acest tip undeva între Polonia și China, pentru că vom avea câteva dotări de excepție, un RMN 7 Tesla pentru analize clinice, un RMN 3 Tesla, pe care l-avem deja, dar o să-l mutăm tot în această clădire. O să fie două dotări pentru cercetări preclinice, un RMN 7 Tesla și un RMN 14 Tesla și sigur alte demersuri de imagistică biomedicală, inclusiv EEG și alte instrumente. Sigur că nu infrastructura contează în final, ci contează oamenii pe care îi ai pe infrastructură și creierele care pot folosi infrastructura și avem o echipă foarte puternică în zona asta a neuroștiințelor, neuroștiințelor cognitive, neuroștiințelor cognitive clinice și câteva parteneriate deja angajate. Din păcate, Daniel David rămâne unul dintre puținii factori de decizie de la vârful universităților românești care înțelege miza și relevanța cercetării în neuroștiințe pentru științele cognitive ale secolului 21. Povestea TINS la Cluj e o poveste a eforturilor făcute tocmai pentru evitarea adversităților inevitabile care apar din colaborările cu instituțiile românești, inclusiv cu universitățile românești, în care conducerile adesea nu au nici competența, nici interesul să susțină cercetare de neuroștiință. Cercetare inevitabil transdisciplinară și costisitoare. Și, așa cum spunea Raul în anii Coneural, cercetare care necesită instituții conduse după modele occidentale, privilegiu care rămâne încă rar în mediul academic românesc. Și atunci am început să, practic, am luat legătura cu el, m-am afiliat institutului, care era numai o idee, în 2002, și am început să facem întâlniri în baruri, la o bere, și toți trei ne întâlneam și puneam țara la cale și visam să existe un institut privat în România care să fie condus după modele occidentale.